În cazul în care v-am atras atenția, atunci vă invităm să aflați drumul spre celebritate. Călăuză ne este Sebastian Crăciun, realizator a peste 1500 de emisiuni culturale difuzate de Radio România Cultural și România Muzical. Bună seara! Bună seara! Bine ați venit, ați văzut că n-am dezvăluit nimic, de fapt, din acest proiect pe care dumneavoastră îl coordonați, dar nu numai, am văzut că sunteți producătorul proiectului Drumul spre celebritate. Este vorba despre un concurs inedit la noi în țară. Mi-a venit ideea acum câteva luni. Atunci, în memoria, mi-a revenit o emisiune a unui celebru post de televiziune francez, în care invitat era Maurice André. Cred că au trecut vreo 10 ani, sigur, de atunci. Și m-am gândit să facem un concurs la Palatul Mogoșoaia. De ce la Palatul Mogoșoaia? Pentru că acolo de anul trecut am inițiat o stagiune. Sigur, pe care o și prezentați de altfel. Da. Este un loc cu totul și cu totul special și cred că este un loc ideal și pentru o astfel de competiție. Înainte să intrăm în detaliile programului, proiectului, am văzut aici în echipa de producție doar doi oameni, dumneavoastră și încă o colegă, Sorana Tupan. Doar atâta personal este pentru un proiect atât de complex, spun eu? Doar noi ne ocupăm de câteva luni de organizare. Sigur că va mai fi și echipa tehnică a radioului, cei care vor realiza sonorizarea, cei care vor realiza înregistrările, dar pentru crearea evenimentului doar noi doi ne-am ocupat. Bun, și acum haideți să vorbim despre aceste spectacole, concurs, 12 la număr. 11 etape și o finală. Am înțeles. Care este ineditul acestei competiții? În primul rând, fiecare etapă este dedicată unui instrument sau unui grup de instrumente. La fiecare etapă concurează în jur de 5-6 tineri cu vârste între 16 și 25 de ani. Iar în sală, ideea am crezut în ea, dar surprinzător este că s-a și realizat. În sală voi aduce 100 de copii de la școli și licee normale, nu de specialitate, nu de muzică. Deja știu că la prima etapă, cea de sâmbătă, de la ora 11 de la Palatul Mogoșoaia, vor veni în jur de 100 de copii de la Liceul Teoretic Constantin Brâncoveanu. Ei vor asista la această competiție, vor asista la discuția mea cu invitatul special. Fiecare etapă dedicată unui instrument are un invitat special, un maestru al instrumentului respectiv. Acum este chitara, invitat este Costin Soare. Vor cânta cei 6, la final el va pune întrebări publicului, va răspunde întrebărilor din public și va și cânta. Există și un juriu, bănuiesc, de specialitate. Acești 100 de copii vor vota, vor primi cât un bilețel pe care vor trece numele candidatului preferat. Doar aceștia sau există și o altă parte a juriului? Există și un juriu alcătuit din 3 oameni, un reprezentant al radioului, un reprezentant al partenerului meu, Excess Music, și un reprezentant al Palatului Mogoșoaia, dar care vor avea același număr de puncte acordabile concurenților cu numărul de voturi care pot veni din public. A existat o selecție a tinerilor sau a ansamblurilor care vor participa în aceste spectacole? Nu am avut anul acesta timp să mă ocup de o selecție propriu-zisă. Am prezentat proiectul universităților, liceelor de muzică. Am mers pe mâna lor, am mers pe mâna partenerului Excess Music, care aduce câțiva copii, de exemplu la percuție va veni cineva de la Oradea, de la Cluj, percuția fiind etapa următoare, cea din 23 ianuarie, și pe recomandările invitatului, invitat care nu are drept de vot. Bun, și acum, pentru că timpul nostru se scurge foarte repede, vreau să spuneți cel mai important lucru, faptul că aceste spectacole sunt înregistrate de Radio România. Sunt înregistrate de Radio România Cultural și vor fi difuzate începând din luna martie, duminica de la ora 14 din 2 săptămâni. Mai important cred că este că acei 100 de copii să rămână în preajma muzicii. Ei vor vota, ei vor asculta poate prima dată un concert, sper să și revină la un concert,
Iar după terminarea concertului vor fi preluați de partenerii de la Palatul Mogoșoaia și plimbați, introduși în lumea artei și în lumea istoriei. Vă mulțumim foarte mult și mult succes, iar acum continuă știrile. În câteva momente